Sunt foarte bucuros că am fost astăzi toți împreună, și preoți, și credincioși, fii duhovnicești, enoriași ai acestei Sfinte Parohii. Cum spune psalmistul, că nu este nimic mai frumos decât a locui frații împreună acolo unde este unire, zice, acolo a poruncit Domnul binecuvântarea și viața până în veac. Iată, noi toți astăzi am fost uniți în numele Domnului nostru Iisus Hristos, ne-am împărtășit cu trupul și sângele Lui și Domnul ne binecuvintează pe toți cu viața cea veșnică. Noi toți trebuie să rămânem cu această învățătură că nu este suficient să fii credincios, nu este suficient să crezi în Hristos, ci este nevoie și de dragoste, de gingășie sufletească, duhovnicească. Ne va răsplăti pentru cele mai simple, pentru cele mai banale gesturi de gingășie față de El. Fie că îi aprindem candela la icoană sau venim dis de dimineață ca să aducem flori la biserică sau simțim nevoia să facem curat în biserică, în casa lui Dumnezeu, gesturi simple, dar care exprimă gingășie sufletească față de Domnul și Domnul se bucură și răsplătește cu îmbelșugare asemenea gesturi. Și bineînțeles că pe lângă gesturile simple pot fi și gesturi mărețe, prețioase, așa cum Părintele Dănuț a arătat față de casa lui Dumnezeu și cu siguranță că Dumnezeu îi va răsplăti. Și de asemenea și în relațiile dintre noi. Nu este suficient doar să ne facem datoria. Foarte mulți se mulțumesc să-și facă datoria, dar nu manifestă gingășie, tandrețe, în special soții, capii de familie, cu un soi de satisfacție, dar și aroganță, spun, da, am făcut, am adus bani, v-am dat bani, ce mai vreți? Și bineînțeles că soția și copiii nu au nevoie doar de bani și de trai bun, ci au nevoie și de gesturi de gingășie și de tandrețe. Și în relațiile dintre noi, cât de mult contează un mic gest, un zâmbet chiar, o privire frumoasă care exprimă tandrețe, bucură și înveselește sufletul celui care le primește și în felul acesta se întărește și sporește dragostea între noi. Așadar, și față de Domnul, dar și unii față de alții să ne deprindem, să ne purtăm cu gingășie, cu tandrețe și în felul acesta dragostea va crește, va spori și ne vom duce cu această bogăție în veșnicia Domnului nostru Iisus Hristos, să fie slava împreună cu Tatăl și cu Duhul Sfânt în vecii vecilor. Amin.